am avut cumva revolta față de mine însămi, că eu m-am gândit că mie nu o să mi se întâmple. Cum? Citeam și eu despre această boală, despre lucruri mai grave și ziceam, a, nu, nu, mie, nu, eu mănânc cât de cât sănătos, alerg, nu fumez, sigur, mă stresam, ca toți, dar nu, mie nu mi se întâmplă, n-am avut în familie, am știut puțin, nici nu... Ne dorim, poate, să știm prea mult din... Dar, pe de altă parte, nu iartă pe nimeni, nu alege. De ce m-a ales pe mine? În 2000 am venit în Institutul Clinic Fundeni, în acest proaspăt înființat compartiment de transplant medular. Legătura cu Germania aș face-o prin fundația Jose Carreras, filiala germană. Am avut un noroc extraordinar noi ca centru, fiindcă această asociație mare internațională căuta un centru în Europa de Est unde să investească know-how, unde să o ia de la capăt și să aducă ei știință și colaborare. Începând cu 2004, tot personalul a mers în Germania și a văzut ce înseamnă un sector de transplant medular în Bavaria. Am crescut până prin 2011, dublând în fiecare an. În 2011, din 2011, am trecut de 100 de transplanturi pe an. Și a trebuit să lărgim secția. În 2012, prin Asociația Salvează Vieți, am reușit să refacem sectorul steril. Avem 7 camere care erau comune pentru adulți și copii și am reușit să facem 11 camere pentru adulți și 6 pentru copii într-un sector separat. Anul trecut am trecut de 200 de transplanturi pe an. Este primul an în care am trecut de 200 de transplanturi, încercând să utilizăm la maximum bucățica pe care o avem. M-am dus foarte târziu și aș vrea să spun să nu repete alții această greșeală. Lucrurile ar fi fost mult mai simple dacă m-aș fi dus mai repede. Nu stați. Dacă slăbeam, mă simțeam obosită. Dar, cum să spun, era oboseală din aceasta, mă până la pat. Am călătorit, am fost și în străinătate și aveam și febră, dar n-am știut. Mi-am dat seama după vreo lună. Viața de după e o viață de acceptare, de împăcare, în care negociez pentru că nu știu ce mă așteaptă în viitor. Eu am avut și recădere și acum sper să nu mai am cu alotransplant. Boala aceasta scuprinde nu doar trupul, ci scuprinde și mintea. Intră, insidios așa, intră în mintea ta și cumva te paralizează. Nu, lecția foarte importantă pe care am învățat-o este că trebuie să fii în gardă permanent și fiecare dintre noi trebuie să fie în gardă. Orice aparținător sau oricine intră pe secție trebuie să sune la ușă, este preluat de o infirmieră sau o asistentă, este îmbrăcat cu, îi se dă halat, capelină, mască, botoși, da? Iar apoi poate să meargă în vizită la pacient fără nicio problemă. Fiecare bagaj este desfăcut și totul este selectat, ce avem voie, ce nu avem voie. Cărțile sunt băgate de obicei la ultraviolete și revistele, da? Iar sticlele, borcanele sau ce mai are pacientul sunt dezinfectate cu șervețele sau cu alcoolul care îl avem. Da, din păcate lucrăm cu pacienți care sunt izolați. Unii din ei stau internați o lună, o lună jumate, poate mai mult. Adică, de exemplu, sunt pacienți din provincie la care nu are cine să vină. Deci familia nu își permite să vină zilnic în vizită. Psihicul unui pacient este... Pe lângă tratamentul pe care îl faci și psihicul unui pacient, este foarte important să se simtă ca într-o familie. Noi asta încercăm să facem aici. Da, atmosfera e de glumă, atmosfera e optimistă, asta e fantastic. Iar aici, în centru de transplant, e un pic de, nu știu cum să-i spun, Germania, ca profesionalism. I-am făcut un transplant nemțește în Fundeni. Dar cu empatie românească, dăruire, contează foarte, foarte mult tehnologia, care sigur ajută oamenii, contează uriaș medicii, profesionalismul, ce a construit doamna doctor Tănase cu doamna doctor Crăciun, cu toată echipa, cu doamnele asistente, cu doamnele infirmiere, totul
și curățenia, totul impecabil, nu am ce să spun. Am fost foarte, foarte impresionată. Pot să spun doar că n-am știut, habar n-am avut, de acest insulă, de profesionalism, de acest centru foarte modern. Vă plimbați prin camera, faceți gimnastică. Și la duș, mă duce așa. Da, sigur că da, ajungeți. Ajungeți prea lungi de lăscat. Nu m-am avut niciodată așa o libertate, o autonomie. Tot timpul eram cu mâna întinsă. În special pentru că să ajungă pacienții la baie, la masă, să nu se chinui. Super. Da. Și ajunge. Incredibil, asta chiar e o invenție excelentă. Ia, spuneți-mi, cât ați băut astăzi? Un litru 400, 1400. Primul lucru, evident, te previziți la medic, treci prin ecografii, ajungi la un computer tomograf. Dacă este limfom malign, Hodgkin a fost la mine, automat trebuie făcut încă de la diagnosticare un PET-CT. Eu nu l-am făcut la vremea aceea, așa a fost procedura, în fine. Și, evident, urmează chimioterapia de primă linie. De ce e important acest PET-CT de la început? Pentru că arată absolut tot ce e în corp. Computer tomograf simplu poate păcăli. Și, într-adevăr, CT-ul arăta minunat, dar atunci au vrut să verifice, dar nu mai fi rămas cumva vreo celulă două. E, și, surpriză, era plină de determinări osoase. Deci, metastaze, cum ne zice popular. Transplantul, dacă este să-l definim, este de fapt o înlocuire a măduvei osoase hematogene cu niște celule sănătoase. Deci, ca atare, înseamnă de fapt o infuzie de celule. Arată ca și cum am pune sânge unui pacient, dar deci nu e o procedură chirurgicală spre deosebire de transplantul de organ. Noi nu tăiem și nu înlocuim nimic. Noi, de fapt, recoltăm niște celule, dacă vorbim de transplant autolog, le recoltăm de la pacient, sau dacă vorbim de transplant alogeneic, le recoltăm de la cineva compatibil cu pacientul, un donator. Și etapa de transplant propriu-zis înseamnă o etapă de citostatic, de câteva zile până într-o săptămână, în care încercăm să distrugem măduva pacientului cu acest citostatic. Pe de o parte să facem loc pentru celulele noi care o să vină, pe de altă parte să imunosupresăm organismul gazdă ca să accepte niște celule străine, care chiar dacă sunt compatibile pe hârtie, uneori poate să dea reacții imunologice. Și atunci acest citostatic ne ajută pe noi și să distrugem hematopoeza gazdei și să asigurăm acest minimum de imunosupresie ca să nu rejeteze, de fapt, aceste celule străine. Și după, nu știm ce va fi, Știu sigur că trebuie 3-6 luni să stau numai în casă, aproximativ, adică să nu ies la soare, să nu ies în locuri circulate, cel mult un pic în curte, la umbră, deci nu la soare. Mai exact astăzi, după socoteala doamnei doctor și a mea, fac 100 de zile de la data în care mi-au fost introduse celulele. Ce să vă spun, mă simt extraordinar. Astăzi doamna doctor mi-a dat o veste foarte bună că sunt la control și analizele sunt ok. Sunt fericit, sunt foarte fericit. În două săptămâni voi face valoarea de 6 luni de zile de la transplant. Totul a decurs bine, transplantul. Mai fost și câteva mici complicații, dar s-a rezolvat. Orice problemă are rezolvare. Cel puțin, eu drept vă spun, am vrut să plec afară. Nu aveam așa mare posibilități, dar făceam orice să îmi fie bine. Până când am auzit de echipa asta minunată care e aici și mi-a lăsat viața mai inelată. Așa cum am reușit noi, poți și alții să reușească, numai să nu se uite la șiretul, să se uite strict în față, atâta tot. Sunt o mulțime de pacienți care încă nu ajung la transplant când trebuie. Foarte mulți pacienți care nu știu că se face transplant medular în România, ceea ce este frustrant pentru noi. Noi îngrijim oameni foarte bolnavi și
Mie mi se pare extrem de important ca toți cei care lucrează în secția asta să aibă o atitudine empatică, fiindcă nimeni nu vine că vrea la transplant și toată lumea este extrem de speriată și contează enorm de mult să vezi un zâmbet sau o mână întinsă atunci când intri într-un loc în care te sperie și un loc în care îți închipui că ți se va salva viața.